Sunt convinsă că o să vă placă orezul meu cu lapte super cremos și cu aromă de portocală. Dar știați că putem să facem și altceva din el, spre exemplu un tort? Imediat vă spun cum. Pentru orezul cu lapte ne trebuie 1 litru de lapte 3,5% grăsime, un praf de sare, 200 de grame de smântână dulce 30% grăsime, 180-200 de grame de orez pentru risotto sau orez cu bob mare, coaja de la o portocală, 100 de grame de zahăr, 25 de grame de zahăr vanilat, adică 3 plici. Începem prin a pune laptele la fiert cu un praf de sare. Adăugăm și smântâna dulce. Poate fi și smântână pentru frișcă. Ăsta este ingredientul care face orezul cremos. Punem și coaja de portocală. Dacă vreți să folosiți un baton de vanilie, acum este momentul. Despicați-l, scoateți semințele și puneți-le înăuntru împreună cu batonul. Când laptele aproape că a dat în fiert, adăugăm orezul. Puneți 180 de grame dacă vreți să-l mâncați ca atare și 200 de grame dacă vreți să-l faceți tort. Acum, tot ce trebuie să facem este să lăsăm să fiarbă cu focul mediu. Va dura cam 20-25 de minute, timp în care trebuie să amestecăm des, pentru că se poate lipi foarte ușor de fundul oalei. După 25 de minute, orezul s-a fiert și mixtura s-a îngroșat destul de mult. Acum o să adăugăm împreună zahărul normal și cel vanilat și omogenizăm. Dacă nu folosiți zahăr vanilat, înlocuiți cele 25 de grame cu zahăr normal. Acum o să oprim focul, chiar dacă orezul pare puțin cam lichid, pentru că el va continua să absoarbă laptele și după ce am oprit gătirea. După 10-15 minute de odihnă, transferăm orezul într-un castron încăpător. Obținem cam 1 kg de orez. Este dulce, aromat și foarte cremos. Se poate consuma ca atare sau îl băgăm în frigider ca să-l transformăm în tort. Pentru tortul de orez avem nevoie de 1 kg de orez cu lapte complet rece, 3 ouă, coaja de la o portocală, 50 de ml de coniac, 40 de grame de zahăr, 120 de grame de stafide brune. Preîncălzim cuptorul la 180 de grade Celsius. Luăm cele 3 ouă și le separăm. Punem albușurile într-un castron și gălbenușile peste orezul rece. Întotdeauna aveți grijă să nu scăpați gălbenuși în albuș. Peste orez mai adăugăm coniacul, coaja de portocală și stafidele. Eu am pus aici cam 60 de grame de stafide pentru că nu toată lumea de la mine din casă e fan stafide. Dar voi puneți 120 de grame fără probleme, chiar mai mult dacă vă place. După ce omogenizăm bine toate ingredientele astea, trecem la mixarea albușurilor. Le batem bine 1 minut-2. Apoi adăugăm cele 40 de grame de zahăr și mai mixăm puțin. Încorporăm albușul bătut spumă în orezul cu lapte și amestecăm ușor prin învăluire ca la panișpan. Turnăm compoziția obținută într-o formă de tort cu diametru de 19 cm, tapetată cu hârtie de copt sau unsă bine cu unt și tapetată cu făină. Se coace la 180 de grade Celsius între 45 de minute și o oră. Depinde foarte mult de cuptorul vostru, așa că verificați. Trebuie să fie rumenă și apetisantă, iar când o atingeți, trebuie să se simtă moale și pufoasă, dar nu ca și cum ar fi lichidă înăuntru.
Așa arată felia. Boabele de orez se văd foarte frumos, e pufos, iar la gust seamănă cu un sufleu, pentru că tehnic asta și este, un sufleu de orez sub formă de tort. Poftă bună!